Salutare, dragi prieteni! Bine ați venit la primul episod din seria OTP Mindset, o serie în care o să vorbim alături de prietenii și partenerii de la OTP despre perioada asta dificilă prin care trec multe organizații, dar și despre cum o mai bună înțelegere a creierului, respectiv a minții și a emoțiilor noastre, ne poate ajuta să navigăm mai bine perioada asta. Și episodul de start, ăsta primul, e despre o temă, cred eu, foarte relevantă în perioada asta, și anume relația creierului nostru cu schimbarea, relația psihicului nostru cu schimbarea. Și ca să o adresăm, avem un om care a gestionat foarte multe schimbări la viața lui, atât în propria viață, cât și în diferitele organizații prin care a activat, și mă refer la Constantin Costi Mareș. Salutare, omule! Salutare, mă bucur tare mult să fiu alături de voi. Eu sunt foarte fericit că începem seria asta alături de Costi, pentru că el este directorul general adjunct, General Manager, Deputy General Manager al OTP Bank România. Dorin o să completeze cu o descriere. O să zic eu câteva date. Iată, dragilor, avem ceva de zis, dar una peste alta e un om foarte fain. Noi ne-am cunoscut la cursul PCM, cred că prima dată acolo am avut interacțiune. Așa și pe mine ce m-a impresionat tare de tot e că tu ți-ai pus profilul pe ușa biroului și oricine intra la Costi în birou putea să vadă cum arată arhitectura personalității lui, cu transparență, walking the talk, așa. Da, așa că... și oamenii care nu știau despre ce vorba mă întrebau, dar ce reprezintă asta? Și le explicam și ne conectam și începeam discuții, eu ce profil o fi? Și, super. Deci mulțumesc, foarte tare. Și mă bucur tare că avem și ocazia asta. Cred că merită ca oamenii să înțeleagă un pic și rolul tău curent și ce faci acum în bancă, și o să rog pe Dorin să ne ajute cu asta, eu un pic pe dar și istoricul lui Costi, care e foarte relevant apropo de multele organizații prin care a trecut, multele procese de transformare în care a fost implicat și iată cele curente pe care le conduce, așa că colega... Play. Bine ai venit, mă bucur că ești aici cu noi. Deci, Costi într-adevăr are o experiență foarte mare. În momentul de față, pe divizia asta digitală, obiectivele sale includ stimularea performanței, încurajarea unui mediu inovativ în bancă și, în același timp, crearea unui mediu optim pentru dezvoltare profesională și poziționarea OTP Bank ca fiind unul dintre cei mai doriți angajatori din România. Acum, despre experiența ta. Sunteți, parcă am văzut un top recent și sunteți în top. Da, și am făcut foarte multe lucruri. Percepția angajatorului OTP în piață s-a schimbat în ultimii 3 ani radical. Sunt oameni care înainte nu vreau să vină nici măcar la interviuri la OTP. Acum, ca să vă dau un exemplu, când am deschis poziția de Transformation Officer, o poziție, am avut peste 500 de aplicanți pe acea poziție. Excelent că preocuparea asta ca să deveniți un angajator atractiv, pentru că și piața muncii în momentul de față înseamnă foarte multă atracție pentru potențialii angajați. Dar că să o continuăm un pic și cu istoria, Costi are 25 de ani de experiență în domeniul bancar, foarte mulți. În ultimii 20 de ani în poziții de senior și top management, iar din 2015 unul dintre promotorii unor schimbări culturale în OTP Bank. O schimbare care a inclus atât transformare digitală, cât și schimbarea modului de lucru într-un mod agile, colaborativ și modern. Înțeleg că ești responsabil de acest program. Așa este. Da. Și de succesul acestui program numit Apollo, care se concentrează pe îmbunătățirea experienței clienților, a eficienței proceselor și dezvoltarea de produse cheie în portofoliu. Și un pic de istorie. Un pic mai avem. Un pic de istorie. Costi și-a început cariera în Bancorex, în departamentul de piețe de capital, apoi s-a mutat în ING timp de 9 ani, unde a condus departamentul de IT și a participat la lansarea serviciilor de retail bazate exclusiv pe tehnologie. Eu acum trebuie să întreb, deci faptul că ING-ul atâta timp a avut, nu știu, Homebank, bun, și astea ai fost acolo la realizarea ăstora? Da, că... Self-Bank și iată, terminalele acelea frumoase. Super fain, cred că mulți dintre noi, acum nu zic așa de apreciere și atât, știu că în anumite momente, acum în ultimii ani not so much, dar era reper. Toată lumea zicea, intră în Homebank, nu conta de unde aveai banking digital, deci super. Eu chiar nu știam asta, știam de rolul în OTP, dar nu știam că ai fost și acolo, mă bucur că... Super echipă. Încă un lucru care mie mi-a prins bine, a trecut și pe la tine. Eu mă bucur și că văd în experiența ta că ai fost în lansarea din 2006 a echipei Millennium Bank. Și Millennium Bank pentru mine a fost
prima bancă cu care am avut așa o relație un pic mai dincolo de ghișeu. Deci mi-a plăcut foarte mult. Bine, Millennium Bank a fost preluată și după 6 ani de la sosirea în Millennium Bank ai fost promovat în managementul băncii, mai întâi coordonarea zonei de operațional și pe urmă lider ca zone de clienți corporate. Acum, pentru că am încheiat... Ditate. Exact. Avem ditate. Am încheiat un pic introducerea lui Costi, aș vrea să te întreb un pic care e contextul actual în organizație? Ce se întâmplă zilele astea în organizația voastră? Vorbim despre schimbare și acum 3 ani când am lansat programul Apollo, am lansat o serie de schimbări majore la nivelul organizației. Ca să vă dau așa o imagine, la acel moment s-a schimbat top managementul băncii. Au fost mulți oameni care au venit în echipă, am schimbat sisteme, am schimbat procese, am crescut în cotă de piață, am crescut numărul de clienți și am crescut employee engagement. Într-un mediu care a fost, aș spune, chiar ostil, cu niște schimbări extrem de agresive care au venit asupra noastră. Război. Exact. Pandemie, după pandemie, altă pandemie și când am zis că s-a terminat pandemia, a venit războiul și cu toate astea noi am reușit să ducem schimbările la bun sfârșit. Am bifat transformarea digitală de care vorbeai mai devreme. Am livrat peste 44 de proiecte semnificative de schimbare a experienței clienților și așa mai departe, eficiență, procese. Și acum, în loc să ne bucurăm de reușite, ne planificăm, bineînțeles, alte schimbări. Ceea ce cumva generează puțină tensiune, frustrare și chiar îngrijorare în colegii noștri și uneori chiar și eu personal mă simt obosit de faptul că după o groapă a Marianelor de schimbări urmează un Everest în fața noastră cu alte schimbări. Aici chiar l-aș întreba un pic pe Paul. Ce înseamnă rezistența asta la schimbare sau de ce e dificil cu schimbarea? Dragilor, cred că oricare dintre privitori s-au obișnuit deja cu faptul că al nostru creier nu se nebunește după schimbare. Noi, practic, avem un sistem nervos care a evoluat de natură să monitorizeze și bugeteze permanent nivelul ăsta de energie pe care îl avem. Venim dintr-un context așa evolutiv în care nu aveam energie la discreție și atunci ori de câte ori e nevoie de o schimbare semnificativă, creierul nostru, dacă ar avea de ales, mai degrabă ar evita-o. Dau exemplul ăsta, poate că e foarte simplu de simțit și familiar pentru privitori. În momentul în care ți se schimbă locul unui obiect în casă, trăim sentimentul ăla de frustrare sau iritare când vine cineva și cu bună intenție mută desfăcătorul de, habar n-am, vin, bere, conserve, ce om avea acolo dintr-un loc în altul, apare reacția aia de frustrare. La ce ne descrie Costi e cu atât mai complicat. Și aș spune așa că în startul episodului ăstuia mie mi se pare util să normalizăm ideea asta, că atât la nivel personal cât și la nivel organizațional, niciun sistem nervos nu se nebunește după schimbare. E absolut legitim să apară presiune, să apară stres, să apară oboseala de care vorbeai. Eu cred și mă bucur că avem ocazia conversațiilor ăstora pentru că cred că e util să ajutăm oamenii să înțeleagă că a naviga un proces de transformare, de orice fel ar fi el, că vorbim de transformare personală a mindset-ului cuiva sau de transformare organizațională sau transformare de echipă sau oricum ar fi ea, ăsta e un proces care o să ne streseze, e un proces care o să ne obosească și dincolo de componentele astea tehnice, metodologie, că e agile, că e habar n-am, cum ne dorim să creăm sisteme, procese. Uite, eu știu la voi pe lângă rolul de Transformation Officer, știu că un amic pe care îl știu de când lucra în altă organizație e Head of Customer Experience, Viorel. Și toate lucrurile astea noi care apar și care ne solicită, e firesc să ne obosească și eu aș aduce ideea asta foarte importantă. Guys, ca să ne iasă procesele de transformare și eu o zic acum și la nivel personal, e important să ne monitorizăm nivelul de energie. Că e important și pentru organizație să aibă atenție la câtă încărcare trăiesc oamenii, cât de clar le e ce au de făcut, de ce facem ce facem și abia aștept să ajungem și la niște cifre interesante, că voi chiar măsurați asta.
dar aș spune că unul la mână, când oamenii sunt sictiriți, obosiți, frustrați poate de momentele astea, e în program, e ceva ce trebuie să știm de la început, vorbesc cu doi oameni care conduc două multinaționale, deci cred că știți foarte bine despre ce vorbesc, și doi, ce cred eu că e important de avut pe radar și știu că voi o faceți și uite, mi-aduc aminte și de startul pandemiei în care ați avut programe de well-being în care v-ați uitat la starea de bine a oamenilor și ați încercat să-i ajutați, am fost și eu trainer în câteva dintre ele, sau faptul că oamenii au avut acces la servicii de psihoterapie, asta mi se pare că e grăitor în direcția faptului că ok, ne transformăm, știi, transformarea, cred că în organizație era cum era reforma în 90 în România, toată lumea vorbea despre asta până când aproape că se devalorizase cuvântul. Toată lumea face transformări într-un fel sau altul, dar mie mi se pare înțelept că voi ați înțeles că asta ține cumva și de nivelul de energie al oamenilor și că stresul, așa cum vom vorbi într-un episod viitor despre mindset și despre relația asta între stres și performanță, niște stres e bun, prea mult stres e destructiv. Așa că, Dorin, e super explicabil ce ne-a descris Costi, mai ales la câte proiecte erau? 44. 4 de proiecte, menționându-le doar pe cele mari, adică... Asta mi se pare relevant, că măsurăm și sigur în companie există KPI-uri și tot felul de instrumente de măsurare a succesului proiectelor și proiectele de digitizare, mai ales sunt unele dificile. Dar exact cum zicea și Paul, ce schimbări aduc în viața oamenilor? Că înțeleg că voi ați făcut niște măsurări, efectiv, pe lângă impactul de proiecte, care e impactul în oameni? Am notat câteva din măsurătorile despre care vorbești și am măsurat care este înțelegerea colegilor noștri asupra ce se așteaptă de la mine, ca individ, ca persoană. Și 94% dintre colegi știu care sunt așteptările astea. Mi se pare foarte... De ce e importantă chestia asta? Uite, e o cercetare, o să vorbim în alt episod alături de Transformation Officer mai multe despre asta, dar e o cercetare făcută pe echipe Google, 180 de echipe studiate timp de 2 ani pe 250 de parametri și în top 5 cele mai importante trăsături ca un grup să funcționeze bine împreună e structură și claritate. Adică acolo fix asta intră, exact ce ai descris tu. Am o bună înțelegere a ce se așteaptă în rolul meu în organizația asta de la mine. Deci, thumbs up, dacă 94% dintre oameni simt asta, e grozav pentru că e una din trăsăturile alea care chiar fac diferența. Da. Și, Paul, mie mi se pare că bifiază și din modelul SCARF partea de certitudine. Absolut. Asta însemnând, pe lângă faptul că oamenilor le e clar, înseamnă că și managementul a comunicat destul de clar, astfel încât ei să asimileze și data certitudine. Și asta reduce stresul. Chiar aș vrea să menționez câteva exemple despre lucrurile pe care le-am făcut chiar în pandemie, despre cum am ținut oamenii în poveste, să înțeleagă ce așteptăm de la ei, chiar dacă nu am fost umăr la umăr, cum eram obișnuiți. Și fizic, da. Și am avut chiar mai devreme, înainte de această întâlnire, un town hall meeting, o întâlnire cu toți oamenii din divizia mea în care vorbim despre misiune, viziune, valori, veți spune standard, dar vorbim mai mult despre care este contribuția fiecărei echipe din IT, din customer support, din transformation la atingerea acestor misiuni, obiective, valori ale companiei. Și în momentul în care eu conectez direct ce fac eu cu ce produce compania, deja este despre mine. Povestea e despre mine, este povestea mea și sunt mândru că sunt în ea și atunci I'm in. Să leagă tot în cercetarea asta de la Google, cred că trebuie să schimbăm structura episodului următor, că adresăm parte din asta și aici. Deci ei au descoperit așa, că contează psychological safety, le numesc foarte rapid, siguranță psihologică, și acolo eu am dat exemplele astea că pe mine chiar m-a impresionat componenta asta și de a ajuta cu psihoterapie, cu ateliere de well-being, cu lucruri care acum niște ani poate nu ne uitam la ele ca fiind treaba companiei, să
dar e bine că înțelegem că sistemul nervos nu se schimbă acasă și la birou, avem același creier, același sistem nervos și asta e grozav. 2. Era dependability, să mă pot baza pe colegii mei că livrează la timp și în parametri, ăsta era al doilea lucru. 3. Era structură și claritate de care tocmai vorbim. Și ultimele 2 erau meaning of work, să simt că munca asta contează pentru mine la nivel personal, că mie Paul îmi pasă de episodul ăsta, nu că are Mind Architect nevoie. Și impact of work. Să simt că munca mea chiar are o formă de reverberație concretă în viața oamenilor. Chit că-s colegii din organizație și munca mea le face lor viața mai bună, chit că e clientul extern. Așa că, iară, discuțiile astea în care ne reconectăm la viziune, la misiune, la valori, mai ales dacă sunt făcute pe bune, adică nu sunt doar așa, să facem un reminder cu ce am agreat împreună cu firma de PR, că sunt valorile noastre pe care le-am pus pe site, sunt ca o reîntoarcere acasă din perspectiva asta de unde mi-au energie. Da. Aș vrea să mai dau un exemplu apropo de psychological safety și apropo de lucruri pe care le facem pe bune. Cred că cea mai mare schimbare în OTP la nivel de transformare digitală nu au însemnat schimbările de tehnologie. Okay. Au însemnat schimbările de mentalitate, de percepție a atitudinii la greșeală, la eroare. Frica aia de a nu greși, care ne ține într-un loc safe, mai degrabă să nu acționăm ca să nu greșim, să nu fim pedepsiți. Dacă nu faci, n-ai cum să greșești. Da. Și acum 3 ani era o atitudine la eroare de evitare, de a nu neasumare, de a nu face ca să nu fim pedepsiți. Cum am reușit să schimb eu lucrul ăsta? Uite, cred că asta o să ajute foarte mult și alte organizații. Da, în echipa, în divizia mea, în afară de faptul că am creat acele boarduri care au un nume pe care nu pot să-l pronunț, un board de greșeli, se numește altfel. În podcast e voie. Da, e voie? Da, fac apol, exact. Excelent, aici e voie, nu e la TV. Asta e frumos, fac apol. Fac apol, în care fiecare scria acolo ce a greșit și cum a reparat și cum o să evite acea greșeală pe viitor. În town hall-urile despre care am vorbit, eu personal vorbeam despre greșelile pe care le-am făcut eu, că și eu sunt om și eu greșesc și îmi dau voie să greșesc, că la naiba, nu se poate altfel. Momentul în care vorbești despre asta, oamenii au mult mai mult curaj să vină să spună: știi că ai mai greșit odată și am fi putut să facem altfel și apar foarte multe idei de inovare, de creștere. 2 întrebări. Sunt curios, mi se pare grozav în primul rând că există și vreau să te întreb, sunt fizic în birou? Nu. Pe Zoom. Pe Zoom le-am făcut în ultimul timp, pentru că sunt în divizie aproape 200 de oameni, deja fizic am avea probleme să le facem. Le facem pe Zoom. Și... Deci ele sunt un concept, nu sunt fizic un perete unde sunt trecute... Avem și peretele fizic. Este un whiteboard pe care punem Asta sticare. era prima curiozitate. Deci fizic cum arată pentru alte organizații care ar vrea să o implementeze? Noi avem niște table. Aici am dorit din tablă să facem una. Așa. Și 2, eram curios dacă deschiderea oamenilor, mai ales că noi avem și fondul cultural în care evităm greșeala, că ne-am luat-o toată școala când greșeam, mare parte dintre noi. Sunt curios, când ai simțit că se deblochează chestia asta? A ajutat exemplul tău personal? Că psihologic e o realitate, date care arată că dacă unul se pune contra sistemului sau face ceva diferit, cum ar fi să-mi recunosc greșelile și mai apare încă un suporter, deci pur și simplu dacă mai apare încă unul, e tipping point. Din punctul ăla încolo, probabilitatea să apare efectul ăsta de cascadă e mult mai mare. Și sunt curios, concret, așa foarte practic, dacă veneați de pe fondul ăsta de rezistență la greșeală, mai bine evit, mai bine nu mă bag, la apetență, la împărtăși, ce a făcut diferența? Și după cât timp de când ați inițiat asta au început să miște lucruri? Cred că a durat 1 an de zile. Până când să se schimbe această atitudine la frică. Și ce a contribuit, exact cum ai zis tu, au fost anumiți oameni mai curajoși care au început să se expună.
primii. Și asta a contribuit, dar nu decisiv, pentru că în continuare, stai să vedem ce se întâmplă cu ăla, o să-și o fure. Și te-a durat un an. Da, poate nu o să-i mai dea bonus, poate e altceva ce nu-l va mai promova. Și în timp... Eu fac alte evenimente lunar, invit câte un om din fiecare echipă, avem vreo 15 echipe în divizie și îl invit la un mic dejun, de data asta fizic. Și avem o cafea, un croissant și vorbim despre noi ca oameni, cine sunt eu, Costi, despre familia mea, despre lucrurile care îmi plac, care nu îmi plac. Și în final termin cu a doua parte a întâlnirii, cer feedback pe modelul start, stop, continue, ca să nu spună toată lumea, șeful e bine, așa, hai să mergem mai departe. Cer lucruri pe care nu le facem și ar fi bine să le facem, lucruri pe care le facem și dacă nu le-am mai face, ar fi mai bine, și continuu lucrurile pe care le facem bine și e bine să le continuăm. După vreo 6 întâlniri de genul ăsta, oamenii au început să vadă, chiar am avut o reacție super interesantă de la un coleg care a spus: păi, mi-am dat seama că și tu ești om. Da, și ai aceleași provocări ca și noi, ai copii, ai probleme că sunt nebuni copiii tăi și nu fac ce spui tu și fac ce vor ei, și în momentul în care oamenii realizează că, păi, suntem colegi de echipă, de fapt. Da. Eu cred că ajută mult, foarte, foarte mult chestia asta. Eu am văzut și în exerciții, am făcut la un moment dat la un program care se numea Școala de Comunicare, unde a participat și Ruxandra din HR, din OTP. Am avut un exercițiu se numea Momentul de vulnerabilitate, unde trebuia să scrii pe o foaie de hârtie un lucru care era cam cu un pas în afara zonei tale de confort. Ceva ce pot să vă împărtășesc, dar îți trece așa, pune presiune. Și, în primul rând, pe mine m-a impresionat ce au scris oamenii. Nu pot să împărtășesc că era o chestie privată, dar, lucruri foarte personale, apropo de, nu știu, depresii, de relații de cuplu, de tot felul de lucruri. Și cel mai impresionant lucru, noi am făcut asta relativ repede în startul programului. Ăsta era un program care dura 6 luni. Apropo de anul cât a durat la voi să miște lucruri. Ne vedeam cam o dată la câteva săptămâni și a fost un moment de super coeziune între oameni care nu se cunoșteau, nu erau colegi de echipă, erau fiecare din altă organizație, pentru că și-au dat seama, și tu ai chestia asta, și tu trăiești chestia asta. Deci e momentul ăsta de umanizare care facilitează încrederea, mobilizează oxitocină, scade nivelul de cortizol, ne ajută să nu ne mai simțim amenințați de un om care nu ne e familiar, pentru că, în esență, apropo și de schimbare, lipsa de familiaritate, fie cu procese noi, fie cu colegi noi, fie cu abordări noi, pune presiune, ne crește nivelul de stres, ne bagă în defensivă, pică călărețul, cum spunem noi când e prea mult stres. Și atunci, iată, chestii foarte practice. De la FACAPOL la întâlnirile astea de mic dejun, ai zis că le ai cu 15 colegi care sunt șefi de departamente nu șefi. Super, deci nu e cu lideri sau oricine din divizia ta. Da, super. Și divizia are sute, cât ai zis? Aproape 200. 200 de oameni, ok. Și practic sunt alții, rotim. Excelent. Și într-un an reușesc să mă văd cu fiecare din divizia, fiecare coleg din divizia mea la nivel personal. Mi se pare foarte fain și în exemplu tău și în ce ai împărtășit tu, Paul, ca și exemplu. Partea asta de vulnerabilitate contribuie clar la siguranța psihologică și m-aș întoarce un pic la date, că observ din datele pe care le-ai dat că voi măsurați siguranța la locul de muncă, care până la urmă e siguranța psihologică, și măsurați de asemenea ce zicea Paul anterior cu dimensiunile acelea de contribuție, de meaning, de faptul că meaning și impact-ul, unde impact. Zice așa, că înțeleg cum rolul meu contribuie la succesul organizației, 92% de acord. Ceea ce e grozav, sigur. E super. Se putea și mai bine până la 100%, dar mi-aduc aminte cât de important e lucrul ăsta când am preluat funcția asta, poziția asta nouă, acum 3 ani oamenii spuneau, eu sunt nimeni, nu mă bagă nimeni în seamă, nu știe nimeni de mine, că fac sau nu fac, tot aia e. Pe modelul românesc nu are sens să ieși la vocă, nu se schimbă nimic. Sentimentul ăla de lipsă de putere personală. Mai ales fiind într-o zonă în care IT-ul, când faci bine, nu se vede nimic.
când nu faci bine, știe exact, toată lumea. Deci când ești în genul ăla de job, ai impresia că nu te vede nimeni, ceea ce nu e adevărat. Și în momentul în care percepi că e o conexiune 1 la 1 între ce faci tu în IT și performanța companiei, se schimbă total vibe-ul, ce vorbeam mai devreme. Super. Deci astea sunt primele date. Acum, eu aș face o mică sinteză din bucata asta din conversația noastră. Am vorbit așa despre cât de important e în contextul schimbărilor să reușești să generezi sentimentul ăsta de siguranță psihologică. Unde? Odată că ne uităm în câmp deschis la greșeli, ni le asumăm, vedem cum putem să le facem mai bune și nu există pedepse sau consecințe când greșești și ți-asumi că ai greșit. 1. Fuck up all, very nice. 2. Momentele astea de conexiune care n-au legătură cu jobul și, băi, super felicitări. Adică eu îmi dau seama pentru un om cu rolul tău și cu încărcarea pe care o presupune un rol de conducere într-o companie cum e OTP sau în general într-o companie mare, te super felicit că spui timpul ăsta deoparte. E ceva rar și în multe organizații cu care lucrăm vedem fix asta, că mai ales în contextul pandemiei în care pe Zoom ne vedem numai când avem treabă pe task, nu prea mai e spațiu pentru relație, ori să te văd om, să înțeleg că și tu ai dificultăți în a balansa cum atingi obiective, cu cum relaționezi cu copilul, cu când mai faci și sport, cu când dormi, cu când... Apasă familiaritatea aia pozitiv și ne apropie, deci încă un element în direcția asta. Eu aș mai spune mare grijă și e de învățat din practica voastră și poate de dat mai departe și către alte organizații, grijă la starea psihică a oamenilor, programe de well-being, poate sprijin cu psihoterapie. Nu știu, te-aș întreba dacă aveți ceva în direcția asta de exercițiu fizic, de sport, de formal sau informal. Avem un body awareness program și chiar mâine o să plec la un body awareness camp organizat de către OTP împreună cu 50 de colegi, în care avem 2 părți de activitate fizică și să ne ajute să ne menținem nivelul de energie, motivație. Vorbim și despre mindfulness, despre cum mintea noastră poate să se relaxeze. Și mindfulness-ul întărește funcțiile astea prefrontale. E super demonstrat că practica recurentă de meditație, în studiile astea la care fac eu trimitere, sunt făcute de Daniel Goleman și Richard Davidson, unul e părintele inteligenței emoționale și celălalt e neurocercetător și arată că practica asta de mindfulness întărește cortexul prefrontal, densifică materia aia cenușie de acolo, deci e cu date în spate că merge. Body scan, și uite, mă bucur că faceți asta, sunt curios un pic și cât de des se întâmplă, o să te întreb imediat, dar vreau să le spun celor care ne privesc că e cercetare făcută de Tania Singer, care e o doamnă neurocercetător de origine germană, am eu impresia, care arată că dacă ai o relație mai bună cu a-ți simți propriile senzații corporale, deci dacă pur și simplu ești mai conectat cu corpul tău, ți-e mai ușor să trăiești empatie în relație cu alții, pentru că empatia se bazează parțial pe rețele care ne permit să ne simțim propriile stări corporale. Cortex insular și amigdală sunt 2 dintre ele și mai e o regiune, cortex cingulat anterior. Deci, practic, cu cât eu îmi lucrez relația cu propriul corp, cu atât mi-e mai ușor să simt stările tale în corpul meu și asta participă la empatia afectivă. Și te întrebam de sport, tot în linie la ce putem aplica pentru a crește disponibilitatea noastră la a îndura un proces de schimbare sau transformare. Sunt foarte multe date, cred că aproape orice podcast pe care îl ascult în ultima vreme, că e Andrew Huberman, că e, nu știu, Wendy Suzuki, care e altă doamnă neurocercetător specializată pe memorie. Băi, toți vorbesc despre importanța exercițiului fizic. Într-un fel e și logică. Noi am evoluat iar într-o manieră în care creierul nostru are de gestiona buget corporal, de a anticipa provocări pentru supraviețuire care cam presupuneau mișcarea corpului. Și e grozav dacă aveți și componenta asta acolo, pentru că sportul reduce nivelul de încărcare psihică. În momentul în care ești plin de hormon de stres și e multă tensiune psihică, agitație mentală și agitație corporală, când îți miști corpul, îi dai creierului sentimentul că lași amenințarea în spate, să mobilizează și endorfinele care dau de sine stătătoare o stare de bine, așa că
Beautiful, dacă o Da, aveți și pe da. asta. Programul cât de este des, foarte cool. Așa. Un grup de trainer de la World Class, Andrei Penu și cu soția lui și cu încă alți 5 traineri, s-au organizat în pandemie și au făcut șuin la mansardă. Îi fac reclamă acum și o transmit pe Zoom. Ei sunt în față acolo, pedalează și noi îi urmăm și mi-am cumpărat bicicletă acasă. Pe mine m-a ajutat personal în pandemie să ies din starea de stres în care intrasem după primele luni de pandemie, nu mă mai puteam deconecta de serviciu, lucram până la 10, nu dormeam și așa mai departe. Dar să mă întorc la program, l-am descoperit acolo și ce face OTP-ul acum? Există un program separat, nu pe bicicletă, ci pe lângă bicicletă, să zic așa, în care poți să lucrezi doar cu greutatea corpului sau poți să ai și niște greutăți suplimentare și sunt 2 sesiuni pe zi, una dimineața, una seara, în fiecare zi a săptămânii și sâmbătă încă o sesiune la care fiecare coleg din OTP care s-a înscris în program, OTP sponsorizează participarea, poate să intre dimineața sau seara sau când poate deci să-și sesiuni organizeze online timp. Sesiune online pe Zoom. Și ăsta de care vorbeai, bootcamp-ul cu cei 50 live? Este live, facem 4 pe an, anul ăsta a fost deja unul, ăsta este al doilea, în care 50 de colegi, 50 plus, depinde și foarte mult de locația pe care o găsim și câte locuri sunt disponibile, participă fizic. 3 zile fizic, cu 3 antrenamente pe zi, cu un program de alimentație sănătos, coordonat de echipa lui Andrei Pen. Beautiful, beautiful. Deci mi se pare foarte util și, guys, pentru toată lumea care ne privește, care conduceți o organizație sau aveți influență, mișcarea reduce stresul, crește starea de bine, îmbunătățește performanța cognitivă, e un munte de date, cum îți îmbunătățește memoria. Ultimul sunt niște episoade recente ale lui Andrew Huberman care vorbește despre faptul că dacă îți crești nivelul de adrenalină după ce înveți ceva, nu înainte, foarte interesant, retenția e mult mai puternică, consolidarea memoriei e mult, mult mai robustă dacă vine niște adrenalină, niște agitație interioară după ce ai vrut să înveți ceva. Eu abia aștept să văd ziua în care după ce facem un curs, nu mai venim la cursuri în costume, în sacouri, în uniformă, venim îmbrăcați într-o manieră care ne permite după o oră jumate de curs să facem 10-15 minute de mișcare care să sedimenteze informația aia acolo. Minunat că există. Eu aș propune așa, să mergem un pic în zona asta de a vedea, am vorbit despre pârghii, strategii, practici pe care le aveți pentru a crește toleranța asta la transformare și la schimbare. Hai să vedem un pic cum stau oamenii cu stresul, că aveți și aici niște date foarte interesante, apropo de volum de muncă, apropo de dacă au autonomia sau autoritatea de care au nevoie ca să-și facă treaba, dacă vrei să ne împărtășești un pic din datele astea. Da, o să împărtășesc și datele alea care nu ne plac neapărat și o să încep cu nivelul de încărcare în momentul ăsta e gestionabil. Asta e afirmația. Și 60% dintre colegi consideră că nivelul de încărcare este gestionabil. Iar deci 40 a fost după pandemie sau acum recent? În timpul pandemiei. Ok. Ăsta e un lucru foarte util de numit elefantul din încăpere, că l-avem aici pe masă. Deci, practic, mai mult de jumătate simt că e doable, mă pot descurca cu încărcarea asta, dar 40% simt că e un pic cam prea mult și eu aici simt să subliniez o idee că e peste tot chestia asta. Adică eu nu cred că lucrez cu vreo organizație în care oamenii să simtă cât am de muncă, e perfect, e relaxant, sunt în stres optim. Vorbim despre asta într-un episod în care ne uităm la mindset mai în profunzime. Întrebarea ar fi dacă aici, odată ce ați văzut datele, e ceva ce puteți face sau dacă ați luat niște decizii, niște pași de acțiune, să adresați un pic asta, că totuși 40% simt e prea mult pentru mine. În primul rând o să spun de ce am ajuns cumva să fim atât de încărcați. Am vorbit de programul Apollo și de faptul că am avut mulți piloni pe care i-am adresat. Experiența clienților, experiența angajatului, eficiența proceselor și tehnologii și acum 3 ani de zile avem un eveniment anual cu toți liderii și am vorbit și spuneam că mă simt ca un pilot al unui avion cu un singur motor
și că trebuie să schimb acel motor în timp ce avionul zboară, planează. Super. Adică Foarte nu puteam să abandonăm lucrurile pe care trebuie să le facem, pentru că trebuia să le facem pe toate în acel moment. Nu aveam alegeri la dispoziție. Ei, bine, acum după 3 ani suntem într-o altă situație. Am livrat, cum spuneam, 44 de proiecte care au ridicat nivelul organizației. Acum suntem în situația mai confortabilă în care putem alege proiectele care aduc valoare companiei. Deci a fost mai hey-rup așa pentru că erau necesare astea, din ce înțeleg, și acum puteți să relaxați motoarele sau puteți să mai și aterizați ocazional, să nu mai faceți totul în timp ce putem zburați. să mai alimentăm și simt că deja avem 4 motoare, deci la un moment dat unul mai poate să mai dea câteva rateuri sau să ia o pauză și nu se întâmplă nimic, avionul continuă să meargă full speed. Deci nu mai în regimul ăsta pompieristic așa ca să rezolvi. Da. Și ne uităm cu întreaga echipă de management mult mai atent la avem un business case aici. Știți cum e zicala, Excel-ul și PowerPoint-ul suportă orice. Și era un domnul Cinteză de la BNR când era în funcția de coordonator al pieței, poziția pe care acum nu mai este, că a ieșit la pensie, dar spunea dacă aș aduna toate planurile de creștere ale tuturor băncilor din România în fiecare an, ar crește de 3 ori în fiecare an piața. Cam așa și noi ne facem niște planuri ambițioase, unele sunt mai mult așa de că ne plac nouă, sunt pet projects și am început să le mirosim, să le identificăm și să le punem așa, să le lăsăm deoparte și să ne ducem la lucrurile care sunt cu adevărat importante pe strategia noastră. Uite, eu îmi dau din casă așa, că și noi suntem o organizație minusculă în comparație cu o bancă, dar și la noi e același lucru. Eu simt personal că anii ăștia 3 de când am lansat în 2019 până acum au fost foarte, foarte intensi și am avut sentimentul ăsta. Eu nu m-am gândit la un avion, m-am gândit la o mașină de Formula 1. Da, cred că metafora cu avionul e și mai bună, că acolo chiar nu poți să aterizezi, adică trebuie să ții avionul în aer în timp ce zboară, mai reparăm, mai vedem, primim benzină, alimentăm în aer. Și noi anul trecut în noiembrie, în linie cu ideea asta că e prea mult, nivelul de încărcare e prea mare pentru unii oameni. Pe lângă faptul că facem și chestia aia utilă de care vorbeai cu start, stop, continue, noi zicem ce îți place și vrei să continui, ce nu prea îți mai place și ai vrea să renunți și dacă e altceva ce ai vrea să începi să faci din ce nu faci deja. Dar un gând pe care l-am avut în noiembrie anul trecut și ne ținem de el cât putem și cum putem, e să nu facem mai mult anul ăsta. Anul ăsta înseamnă să facem exact ce am făcut în ultimii 2 ani, dar să ne găsim un ritm în care să nu mai simtă toată lumea că leșină. Că terminăm maratonul, domnul Vlad aici lângă noi care se ocupă de video, e colegul nostru cel mai sportiv și bagă sute de kilometri și cu bicicleta și cu piciorul și da, trebuie să găsim ritmul care îi permite lui Vlad să alerge sute de kilometri, nu să alergăm 10 și după aia să leșinăm. Și cred că e o idee aspirațională pentru multe organizații. Eu știu că fluier în biserică cumva, că obiectivele alea care de multe ori vin din afară nu țin cont de ultimele descoperiri legate de cum funcționează stresul sau sistemul nervos optim, dar sunt și unele îmbucurătoare aici din ce am văzut eu. Da. Ia să le vedem. Unde am lucrat foarte mult și răspunsul la întrebarea am autoritatea de care am nevoie pentru a-mi face treaba, 82% dintre colegi sunt de acord. Perfect. Și aș mai menționa încă una importantă. Managerul meu mă ajută să îndepărtez barierele care m-ar împiedica să-mi fac treaba. 87% sunt de acord cu această afirmație. Astea 2 cifre mie împar din regimul de autonomie, ce zici, Paul, din butoanele de scarf. Absolut. Da. Noi am și lucrat modelul scarf cu parte din colegii din bancă și uite, cred că Robert Sapolsky zice asta, care e neurocercetător la Stanford, lipsa de autodeterminare, lipsa asta de sentiment că am putere asupra propriei mele vieți și a circumstanțelor e un stresor universal. Nici nu trebuie să fii om. Dacă ai un sistem nervos de mamifer, și noi avem,
să n-ai control asupra ce trăiești, ori la voi pare că oamenii simt că au autoritatea și respectiv când n-am autoritatea am un manager care poate să mă ajute să dau la o parte de la nivelul la care el barierele astea care mă împiedică să merg înainte, este super folositor psihologic. Ne ține în stres optim, mai multe vorbim despre curba asta a stresului în episodul cu Roxana, care urmează să vină tot parte din seria asta OTP Mindset, dar e grozav că, uite, asta e interesant de înțeles, că dacă eu nu pot să reduc încărcarea oamenilor, pentru că suntem o multinațională, avem și niște obiective pe care nu le alegem local. Piața e dinamică. Piața e dinamică, nu pot să zic eu aterizez că în restul avioanelor zboară, ar fi util de făcut un boicot planetar, așa, dar mai avem până acolo, până la înțelegerea și alinierea aia. Dar am alte butoane, am alte pârghii cu care pot să ajut. Și am vorbit de autonomie, mai aveți două care bat, din ce știu eu, în certitudine, apasă certitudine pozitiv, ia să vedem. Managerul meu îmi comunică cu succes motivele din spatele schimbărilor majore care au loc. Aici, moment la asta. 88%. Băi, și e super important de ce? Pentru că dacă mi se spune trebuie să schimbăm asta că așa zic eu sau trebuie să schimbăm asta că așa trebuie, eu am auzit asta într-o grămadă de organizații unde întrebam guys, de ce faceți asta? Că așa ni se cere, că așa trebuie. E super demotivant. Noi avem date din modelul PCM pe care noi l-am lucrat cu mulți colegi din bancă care arată așa că la noi în business cât erau? 32 și cu 46 cât fac? 70 și... 78. Între 70 și 80, că sunt niște zecimale pe acolo, între 70 și 80% din oameni sunt în fază thinker sau persister. Ce înseamnă asta? Unu, că au nevoie de recunoașterea competenței, ca nevoie numărul 1, și doi, că preferă stilul democratic în interacțiune, în care, chiar dacă decizia asta s-a luat, măcar ajută-mă să înțeleg de ce s-a luat, cum ne ajută și că nu e din ambiția sau din ego-ul cuiva, e ceva ce chiar e folositor să se întâmple. Așa că managerul meu îmi comunică cu succes motivele din spatele schimbărilor majore, e un alt lucru care poate să relaxeze sistemul nervos al oamenilor și să zică, e greu, dar știu pentru ce o fac. Costi, în condițiile în care deciziile ar trebui să fie luate ieri deja, cum se iau la voi deciziile în timp util? În primul rând aș vrea să menționez că la întrebarea asta 88% dintre colegii din OTP au răspuns că deciziile se iau în timp util, ceea ce e foarte tare. E un procent bun, da. Un procent bun. Și aș vrea să introduc aici un mod relativ diferit de luarea deciziilor. Și anume, noi luăm deciziile cât de mult posibil la firul ierbii. Încurajăm oamenii să-și asume deciziile pe care ei pot să le ia fără să aștepte o decizie de la centru, de la leadership-ul suprem, să zic așa. De la stăpânire. Și întotdeauna fac comparația între modul ăsta de luarea deciziilor versus cel standard cu o echipă care se află într-un război în teren. În squadul respectiv, în echipa respectivă, tu ca soldat trebuie să iei decizia pe loc. Dacă aștepți decizia de la centru, ești mort. Păi se și vede în scorurile de autonomie pe care le aveți acolo. Da. Și noi încurajăm oamenii, odată ce noi la nivel de top management stabilim strategia, direcția, dar la cum ajungem acolo, îi încurajăm pe oameni să contribuie, pentru că ei știu, ei sunt specialiști pe zona, nu știu, să zicem de baze de date. Ei sunt la curent cu ce se întâmplă în lumea asta și se întâmplă foarte repede lucrurile. Dacă aș veni eu să le spun ce să facă, probabil că le-aș spune ceva ce era valabil acum 10 ani, să zicem. Și nu putem trăi așa. Și atunci încurajarea asta le dă, pe de-o parte, motivație, pe de-o parte le dă și responsabilitate. Și empowerment. Da. Foarte practic, uite, vreau să te întreb așa, în contextul în care eu vreau să facem o tranziție ușor și către ideea asta de cum încurajăm diferențele într-o echipă, eu dau un pic de context teoretic despre asta. Ca noi să fim deschiși la perspective diferite de ale noastre, trebuie să ne simțim în siguranță și să rămână controlul la călăreț, nu la elefant, la sistemul 2, în viziunea lui Kahneman, nu la sistemul 1, pentru că atâta timp cât rămâne funcțional cortexul nostru prefrontal, avem empatie, moralitate, deschidere, discernământ, viziune pe termen lung. Deci,
Am adresat în tot episodul ăsta cum poți să contribui la a ține oamenii în siguranță psihologică, lucru care facilitează mai bun asta integrarea perspectivelor diferite. Aș vrea să te întreb concret, când într-o ședință sau într-un context dat apar oameni care au puncte de vedere diferite, fie că au expertiză diferită, fie că, nu știu, risc și vânzări, veșnica ciognire în bănci, da, între oamenii care trebuie să vândă cât mai mult și atingă obiectivele și oamenii care trebuie să se asigure că ce vând oamenii care vând e safe și pentru bancă. Cum le tratați foarte concret și aplicat așa de natură să încurajați și să, cum să zic, să capitalizați pe diferențele de opinie, nu să ne apărăm de diferențele de opinie? Interesant, pentru că și aici am avut o evoluție de la a evita părerile diferite. Ce povesteai acum 3 ani. De a nu ne asuma faptul că eu am o părere diferită față de șef sau față de celălalt coleg pe care nu vreau să-l deranjez. Și de multe ori lucrurile erau nespuse, erau frustrări care apărau după și uite că ăla ce a spus, eu știam mai bine. Dar de ce n-ai spus? Păi da, puteam? Da, chiar te rog, hai, aduceam din nou în discuție. Uite, am aflat, deci, în ciuda deciziei noastre de acum 5 minute, am aflat o perspectivă nouă. Hai să o înglobăm în discuție și de multe ori schimbam decizia. Deci aduceam o altă perspectivă, chiar dacă ea nu era exprimată în momentul ăla. Și înțeleg că, practic, transformarea s-a întâmplat prin repetiție și asociere, în care oamenii au văzut că, dacă zic, se ține cont, câteodată poate chiar primesc validare, ideile mele devin parte din soluție, n-a fost ceva formal, ci pur și simplu în interacțiunile cotidiene, oamenii au început să vadă că poți să spui când ai altă perspectivă, și poți să grești. S-a mai întâmplat ceva, au început să deconecteze reacțiile astea pe care le aveau colegii sau alții de ei ca persoane, pentru că în momentul în care era o reacție negativă la ceva ați spus de cineva, prima senzație era, ăsta are ceva cu mine, nu-i place de mine, se crede deștept. Și în momentul în care tu deconectezi de tine ideea, încep să apară construcții care nici măcar nu erau inițial în discuție. Se ajunge la o a treia soluție care îi preia cel mai bun din cele două idei exprimate separat. Foarte fain asta și mi se pare că merită subliniată, deci să ajut omul în organizație să poată să facă distincția între persoană și comportament. Mă deranjează cum te-ai purtat, acolo nu mă deranjezi tu ca om. Noi avem multe iterații de felul ăsta și în episoadele de podcast în care vorbim diferența asta între vină, sunt vinovat pentru că am făcut ceva, versus rușine, rușinea având substratul ăsta convingerea, conștientă sau inconștientă de multe ori, că e ceva în neregulă cu mine. Și atunci, în momentul în care când cineva îți contestă punctul de vedere și iară, la noi sunt 43, cred, la sută în fază persister. Adică nevoia psihologică numărul 1 la 43% din angajații din România, mediu corporate, o cercetare pe 5135 de oameni, între 2016 și 2019, deci recentă, e să li se recunoască convingerile. Și atunci să ne cultivăm mușchiul ăsta în spiritul deschiderii la transformare, la schimbare și de a gestiona mai bine procesele astea, e să let's agree to disagree și să putem să dezbatem unde o vedem diferit, fără ca oricare dintre noi să o ia personal, să simtă că e un atac la mine ca persoană, la competența mea. Super important, super important. Voi mai aveți niște date interesante către care aș vrea să te duc, Costi, și să te întreb și despre ele, legate de colaborare. Ați măsurat niște parametri legați de colaborare. Ne zici două vorbe despre ei, să vedem și acolo. Am măsurat colaborarea între echipe diferite, unde 66% dintre colegi consideră că avem o colaborare eficientă. Între echipe diverse. Și în echipa mea, în care 88% dintre colegi sunt de acord. Deci ne înțelegem bine între noi, mult mai bine între noi. Așa, că nu vă înțelegeți rău nici între echipe cu 66, dar acolo clar e loc de îmbunătățire, cum era și la primul, nu mai știu. Cu nivelul de încărcare muncă de care am vorbit cu 60. Deci aveți 2 de work in progress. Da, uite, Paul, aici te-aș întreba eu pe tine, la procentul ăsta de 88%, faptul că lucrăm în tribul nostru, cumva, nu ține și de familiaritate? Ține enorm de familiaritate și ține și din modelul SCARF, și mai ține de conceptul ăsta de in-group, out-group.
creierul nostru sunt niște Sapolsky. cercetări. Da, el vorbește în Behave despre asta, în cartea Behave, dar e fascinant că sunt cercetări care arată că dacă împarți oamenii în mod aleatoriu în echipe, deci noi suntem Costi echipa 1, tu 2, eu 3 și mai avem colegi aici în birou, că unul intră în echipa 1, altul 2, altul 3. La câteva minute, nu mai știu, cred că după vreo jumătate de oră de când ai fost repartizat aleatoriu, frate, în echipe, începi să ții cu echipa ta. Deci, asta e când ești aleatoriu repartizat. Dacă noi toți suntem în divizia de digital sau în divizia Customer Experience sau Transformation, e firesc cumva având obiective comune, provocări comune, experiențe comune, că mâncăm poate mai frecvent împreună în fiecare zi sau ne auzim pe Zoom-urile alea. Coeziune acolo. E absolut firesc să înceapă să apară sentimentul ăsta că țin mai mult cu tribul meu, de unde are o explicație psihologică foarte frumoasă, diferența asta de 66 colaborează bine între triburi, în marele trib al OTP, între triburi 66, în echipa mea 88. Takeaway-ul de aici, ce aș încuraja eu destul de tare ca pas de a crește 66-ul ăla, e să existe mai multe obiective la care contribuie echipele, deci practic se întâmple lucruri bune dacă echipa 1 cu 2 și cu 3 fac împreună ceva ca la școală, să nu avem obiective individuale strict, echipa 2 e bonusată dacă echipa 1, dacă echipa 3, dacă. Și 2, uite, poate momentele alea în care ieșim la masă sau în care socializăm sau ne cunoaștem să nu se întâmple doar cu oameni care îmi sunt mie apropiați. Și hai să ies și eu colegul ăla de la risc cu care mă tot cert sau cu ăla de la legal care îmi tot blochează contractele. Poate dacă văd că e om care are și el viață, probleme, dacă îl umanizez un pic, poate și colaborarea merge altfel. Poate mă frustrează mai puțin că nu mi-a răspuns la mail în 24 de ore de când i l-am dat. Și cred că ajută mult Da, asta. și ce aș mai vrea să adaug aici, că noi deja am început să spargem silozurile clasice. Okay. Și o să vă vorbească și Cristi Motcă despre asta în curând, formând acele triburi, că tu ai menționat de triburi, dar ce înseamnă trib? Că punem oameni din business, oameni din legal, oameni din risc, oameni din IT să lucreze în aceeași echipă și acel cel comun, obiectiv comun e foarte ușor de înțeles și într-adevăr echipele se resudează pe alte principii. Și aici e și silozarea clasică din corporații, plus că vorbeai la început de modelul agile, în care exact crearea asta de echipe. Da. Păi da. și iar, eu m-aș bucura ca pentru privitorii și ascultătorii noștri care nu sunt neapărat din mediul corporate, deși o mare parte din oamenii care ne ascultă sunt din mediul ăsta al companiilor, dar se pare util să înțelegem că și problemele noastre naționale vin din silozare. Știi, faptul că Ministerul Finanțelor nu e capabil să lucreze bine în Ministerul Transporturilor, să absoarbă fond sau Ministerul Fondurilor Europene, dacă mai există, vezi și acolo probleme, că unii fac ceva care nu e aliniat sau branșat sau legat la ce fac alții și în momentul ăla cu cele mai bune intenții te trezești că ăia care au făcut roțile n-au vorbit cu ăia care au făcut transmisia, ăia care au făcut transmisia n-au vorbit cu ăia care au făcut motorul și mașina nu merge. Nu vezi, clasic, au reparat la mine pe stradă asfaltul. Așa? Și după aceea au venit s-au spart. Să pună gaze și apă și așa exact mai despre asta exact e vorba și cum să spun, e un lucru care are și o componentă de asta strategică de leadership, să luăm decizia, să ne aliniem între noi. Chit că se întâmplă la nivelul cel mai înalt, dar e și o preocupare la firul ierbii, la fiecare om, ăștia cu care vorbesc des. Uite, în asigurări, mi-aduc aminte când lucram în industria asta de asigurări, aveam clienți acolo, vânzări și daune, la fel. E util totuși să vorbim între noi, colegi de la daune, ce-ar fi bine să promovez mai mult sau ce-ar fi bine să nu vând, că vă face viața foarte, foarte complicată. Deci, desilozarea, spargerea silozurilor, nu știu cum să spun, alinierea asta sub marea umbrelă sau marea cupolă a tribului nostru mare, nu doar a tribulețelor mici în care ne aflăm zilnic, e ceva ce merită făcut conștient pentru că creierul nostru caută să fie cu cine e cu mine în barcă. Știi, dacă am echipa asta de 20-30 de colegi care mă văd zilnic, e firesc să cam țin cu ăștia și să-i faultez mai degrabă pe alții care atentează la ce facem noi aici. Pot să mai dau un exemplu apropo de diversitate. Mi s-a părut foarte interesant când unul dintre managerii mei avea de angajat o persoană în echipă
În momentul în care a făcut selecția pe bază de CV-uri, m-a ales 3 persoane și întâmplător, nu mă uit pentru că le dau libertate totală să-și aleagă oamenii, Super. dar întâmplător, Apropo de autonomie. da, apropo de autonomie, am văzut lista. Și am văzut o persoană care avea un CV impresionant din punctul meu de vedere. Și m-am dus la manager și l-am întrebat: dragule, de ce nu ai selectat persoana asta? Că mi se pare, știe ce ne trebuie nouă, a făcut adres, e perfect match. Acolo, da, exact. perfect. De ce? Și mi-a răspuns, zice: păi, ai văzut câți ani are? Ok, avea într-adevăr 60 de ani. Și zic: da, dar ce importanță are asta pentru tine? Și era o persoană tânără și a fost super sincer. Zice: știi ce? E ca și cum aș fi să lucrez cu mama mea și nu aș ști să o integrez în echipă, nu aș face față interacțiunii cu ea. Și am zis: wow, foarte... Da, un criteriu la care nu te-ai fi gândit. Nu m-aș fi gândit. Și din discuție a ajuns ok, mi-a zis că ai fi deschis, cheamă la interviu, vezi cum interacționezi. Am angajat acea persoană și guess what? S-a integrat foarte bine, super performat și a fost... apropo de diferențe apropo de diversitate și de bariere mentale și de... Pentru că fundamental, inclusiv diferențele astea de vârstă semnificative, dacă vorbim, nu știu, un manager între 30 și 40 versus un coleg de 60, astea sunt diferențe de filtre. De filtre. Și cum noi știm că filtrele astea contribuie extraordinar de mult la ce percepem noi drept realitate, cu cât cineva e mai diferit în cum gândește de tine, dacă ți antrenezi mintea să vadă în asta o oportunitate, gen tu poți să vii cu perspective pe care eu poate nu le am, dar aia presupune siguranță psihologică, că eu să nu mă simt amenințat de diferențele alea, e grozav. Și practic parte, apropo de episodul cu care vom continua episodul ăsta, o să vorbim despre mindset, parte din ce ajută la diversitate și incluziune în sensul propriu al cuvântului e să învăț să mă uit la diferențe ca la oportunități. Facem reclamă la Mob Expert, cum era asta. Suntem cu toții diferiți din fericire. Da. Și de-aia presupune ca diferențele dintre noi, unu, să nu fie copleșitor de obositoare și doi, să nu ne facem unul pe celălalt să ne simțim amenințați de cât de diferit o vedem. Spun: bă, uite, în percepția mea, cu experiența mea, eu aș vedea-o așa, tu cum o vezi? Dezbaterile de care vorbeai. Și asta chiar văd că au niște date, asta voiam, că mai aveți niște date foarte interesante. Pe diferențe de opinii. Pe diferențe de opinii, da. Unde scorurile sunt bune, frumușele, mă simt confortabil să-mi spun ideile și opiniile, chiar dacă sunt diferite de ale celorlalți. 81% dintre colegi sunt de acord. Ceea ce, repet, deci în contextul în care la noi în țară, 1 din 2, 43%, aproape 1 din 2, au nevoia psihologică numărul 1 să li se ceară părerea și recunoască punctul de vedere. Nu o să zic că au nevoie să aibă dreptate, deși cred că pentru mulți oameni ar fi preferabil, dar bă, e super importantă chestia asta. Dacă oamenii autentic simt că pot să-și exprime punctul de vedere când sunt diferite ale lor de ale celor din jur, arată și siguranță psihologică și că ați făcut pași de la momentul ăla când, dacă zicea șeful gata, sau dacă era... dă spațiu să-și exprime asta. E grozav asta. Ia să mai vedem. Ce mai avem aici? Practicăm comunicare deschisă și onestă în organizație. 73% dintre colegi sunt de acord. Uite, aici sunt curios dacă ai vreo idee, diferența aia de un sfert până la 100%, dacă ați întrebat și calitativ ce simt ei că lipsește de nu-i mai mult asta. Nu am întrebat, dar am o presupunere care vine din vulnerabilizarea și demistificarea top managementului. Cred că top managementul încă poartă o aură de munte, ei nu pot să greșească, nu au voie să greșească și deși eu în divizia mea am făcut pași, am arătat vulnerabil și am arătat om, chiar și așa, mulți dintre colegi mă văd pe un piedestal și... În turnul de fildeș turnul de fildeș. Deși, by the way, mi-am desfințat biroul și stau în open space alături și cod la cod cu ei să... Da. Cred că de aici vine.
Ok, bun. Deci, practic, mai e un pic de nevoie de apropiere să vadă că, băi, e om, e între noi, putem să vorbim și cu el, super. Și mai avem două pe care aș vrea să le adresăm înainte de a încheia, care mi se par foarte, foarte utile apropo de, nu știu, sentimentul ăla că contez aici. Da. Mă simt tratat cu respect la locul de muncă. 90% dintre colegi sunt de acord. Și ce mi se pare cel mai tare e că am încredere în managerul meu. 91% dintre colegi sunt de acord. Asta cu încredere e un subiect în sine. Încrederea este cheie. Da, multe conversații și avem episodul chiar cu Cristi, Transformation Officer-ul, deci a fost ales din 500 de candidați. Da. Perfect. Abia aștept să aprofundăm asta și cu el. Încrederea e fundament pentru colaborare. N-am eu datele la îndemână acum să le zic pe din afară, dar sunt niște date interesante. Am vorbit despre asta în Marea Păcăleală, în episodul ăla de 1 aprilie cu Mihai Morar și cu George Buhnici. Din Psihologia Poporului Român a profesorului Daniel David de la Cluj, de la Babeș-Bolyai, el povestea că în România e dramatic cum stăm cu încrederea. Ceva din registru 14% credem că suntem plătiți corect, 43% sau nu mai țin minte datele pe din afară, dar în esență noi nu prea avem încredere în nimeni în afară de familie și prieteni. Exact. 7 din 10 n-au încredere în nimeni în afară de familie și prieteni, atât. Da. 25% credeau că România poate să asigure un viitor copiilor noștri, și asta cu 14%, cred că mi-a rămas procentul în cap, că-ți plătiți corect. Băi, deci să simți că poți să ai încredere în managerul tău, că era și vorba asta, că oamenii nu părăsesc organizații, părăsesc oameni. E super importantă. Pentru că, dacă am încredere în managerul meu 91%, înseamnă că am încredere în organizație. Managerul e proxy-ul. Exact. E proxy-ul. Și asta cred că vine din faptul că eu ca manager I walk the talk. E important să fac ceea ce spun și să spun ceea ce fac. Da. Iarăși, ambele. Unul e despre transparență și claritate, unul e despre să simți că ești aliniat cu ce spui, că ești acolo. Da. Ce faceți ca să obțineți asta? Că uite, toate cifrele astea aici cu respectarea angajaților, comunicare deschisă, onestă, încredere în manager. Ce faceți ca să obțineți astfel de lucruri? Apropo de walk the talk, pentru că e foarte ușor să pui pe pereți employee centricity sau employee well-being și, cum ziceam, PowerPoint-ul suportă orice. Dar să faci ca acel coleg de lângă tine să te simtă aproape, trebuie să faci mai mult decât atât. Și ce am făcut noi, și ce zicea Paul la început, că am oferit în momentul în care a început pandemia, am fost acolo, am înțeles, am luat feedback, am înțeles ce se întâmplă cu colegii noștri, cu realitatea umană, i-am ajutat și am făcut lucruri poate triviale, dar pe care oamenii le-au apreciat. Și o idee care a venit din echipa mea, din divizia mea, au spus, păi uite, noi lucrăm de acasă. Eu acasă stau pe un scaun și mi-am rupt spatele. Trebuie să mă duc la ortoped, că nu mai pot. Și a bubuit această industrie în pandemie. Da, și zice, ar fi cool dacă ne-am putea lua scaunele de la birou acasă. Și am discutat în echipa de management și am zis, dragilor, de mâine puteți să vă luați scaunul la casă. O chestie minoră, nu ne-a costat nimic. Absolut nimic, dar pentru colegii noștri a avut un impact foarte mare. Și lucruri de genul ăsta în care arătăm că ne pasă și de încărcare, știm, auzim încărcare, vrem să facem mai mult și mai mult și mai mult. Și am început să reducem numărul de proiecte. Dar concret, de mâine am început. Că tot mai avem încărcare, sigur că mai avem încărcare. Work in progress, da. E work in progress, dar de la trimestru la trimestru planul nostru arată mai solid, da. Deci asta mi se pare, walk the talk este extrem de important. Eu aș mai conversa mult și îți mulțumesc tare pentru tot ce ne-ai împărtășit. Eu sper că a fost un episod ăsta foarte util. Eu mi-am luat niște idei de pus în practică și la noi inclusiv eu mi-am făcut notițe pe aici. Ăsta cu fac Apollo. Să ne gândim la asta, e importantă tare și cu ieșitul la masă împreună. E interesant și cum ai spus tu, cu aproape 200 de oameni
rotația merge și că nu-s doar managerii, deci foarte, foarte util. Dragul meu, sper că avem un pic mai multă claritate cu privire la rezistența naturală a sistemului nostru nervos la schimbare, dar și la ce am putea face ca să o facem mai digerabilă, nu neapărat plăcută, dar digerabilă și să reușim să ținem motivația aia sus. Asta a fost primul episod, prieteni, din seria OTP Mindset, în care vorbim atât componenta asta de diversitate și incluziune și cât de util e că suntem cu toții diferiți din fericire în mediul organizațional, dar și care sunt niște chestii practice și concrete care pot ajuta o organizație să navigheze transformările pe care ni le pune perioada pe care o trăim în față. Mai avem niște episoade, zic doar așa, teasing pentru cei care ne privesc. Urmează să avem o conversație cu Roxana Hidan despre mindset, în care o să vorbim cum felul în care gândim poate să potențeze și să ajute în schimbare sau din contră să blocheze relația noastră cu orice formă de schimbare. Mai vorbim cu Cristi Motcă despre colaborare și cât de important e să construim încredere și să ne uităm un pic la care sunt trăsăturile astea susținute de cercetare și de știință care ne ajută să avem încredere unii în alții. Și mai avem la final 2 episoade, unul despre tipare de gândire și unul cu concluzii din toată seria. Eu vă mulțumesc că ați venit așa, cum să zic, umani și vulnerabili în fața noastră și ne povestiți cu datele astea și ce merge și cum ați făcut să meargă și unde mai e încă work in progress și probabil că va fi mereu în anumite locuri spațiu de îmbunătățire. Mi se pare că inclusiv asta e util. Să spunem, bă, asta merge și uite ce am făcut să meargă, aici încă nu știm cum să o facem sau încă n-am reușit versus, cum zici tu, PowerPoint-ul și Excel-ul susțin orice, toate prezentările astea pe care le vedem la conferințe în care organizația noastră e imaculată, salvează planeta, angajații sunt super fericiți. Eu sper că dacă măcar 2-3 idei și-au luat telespectatorii, spectatorii, privitorii, dragilor voi, chit că conduceți o organizație mare sau mică, poate v-ați luat ceva util apropo de cum puteți să vă faceți viața mai bună și să o faceți și pe acelor care sunt cu voi acolo în organizație. Vă mulțumesc foarte mult că m-ați invitat și am vorbit și eu la câteva conferințe despre lucrurile astea pe care le-am făcut în OTP și feedback-ul pe care l-am avut e că OTP e o organizație cool, pentru că, așa cum spune Paul, facem și bune și rele, dar ni le asumăm și mergem mai departe. Vă mulțumesc. Și una din cele bune l-ați avut, dragilor, aici pe Costi Mareș. O bucurie să conversăm cu el. Una din cele bune pentru care trebuie să vă mulțumim și noi e că sunteți cu noi de 6 sezoane. De 5, de fapt, de 5, după sezonul 1, de la 2 până la finalul sezonului 6. Mă bucur din suflet și mă bucur că parteneriatul ăsta nu e doar unul de acest podcast e susținut de OTP Bank, ci uite, avem conversațiile astea, facem cursuri împreună, învățăm din ele. Mulți colegi ascultă și din ecosistemul ăsta premium pe care l-am făcut pe mindarchitect.ro și apropo de walking the talk ăla de care vorbeai, mă bucur tare că am reușit să găsim genul ăsta de partener. Pentru mine contează mult să nu fie... Și o să vă împărtășesc ceva ce nu ți-am spus. Mă întâlnesc cu mulți oameni pe care îi cunosc pentru prima dată și vorbind spun sunt de la OTP și sunteți cei care susțineți Mind Architect și vă mulțumim foarte tare și să vezi perspectiva. Vă mulțumim foarte mult că îi susțineți, pentru că așa putem și noi să ascultăm podcasturile for free, gratis. Yes. Și autentic și pentru mine și faptul că am lucrat împreună și lucrăm împreună într-un mod autentic înseamnă foarte mult pentru mine personal. Bucurie și pentru noi mare și mulțumesc mai ales că, uite, și conversația asta e posibilă, pentru că, dragilor, toate astea presupun costuri, efort, resursă umană, materiale. O să facem noi un episod despre studioul ăsta și mulțumim că ne ajutați să le ducem gratis la oameni, că eu chiar cred că și când vine vorba de transformări organizaționale, dar și când vine vorba de alea personale, cunoașterea asta de sine și o mai bună înțelegere a cum funcționează psihicul și creierul nostru nu o să rezolve problema, dar o să facă drumul mai ușor. Dragilor, mulțumim pentru tot. Costi Mareș, Dorin Boabeș și Elefantul. Vă pupăm și să ne vedem data viitoare cu bine. Ciao!